Salutare, dragii mei! Astăzi o să pregătesc tortul cifra. La mine o să fie 50, o să fie un tort mare pentru un eveniment mare. Cantitățile vor fi mari. O să fie turtele din miere. Am mai făcut așa ceva, dar acum o să schimb puțin metoda de preparare. Tot o să fac la abur, numai că aluatul o să stea câteva ore la frigider. Eu chiar o să-l țin peste noapte, ca să se primească cifrele corecte, drepte. Avem nevoie ca aluatul să fie pus la frigider. Tot de ce o să avem nevoie este făină, ouă, mere de albini, unt, zahăr și sodă alimentară. Spargem ouăle, punem zahărul, mere de albini și untul. Tot le amestecăm bine și le punem la baia de abur. Punem la baia de abur și amestecăm într-una. Când se topește zahărul și așa obținem o spumă, atunci o scoatem și îi punem soda alimentară. Am luat-o de pe foc, uitați-vă cum arată. S-a topit totul. Acum adăugăm bicarbonatul de sodiu și amestecăm foarte, foarte bine. O să fac așa o spumă albă. Acum lăsăm să se răcească la temperatură și apoi adăugăm făina. Consistența noastră s-a răcit. Acum adăugăm făina. Făina eu o adaug în două etape. Adaug jumătate, apoi cealaltă jumătate. Făina trebuie să fie cernută. După cum vedeți, aluatul este puțin lipicios. Eu o să-l pun într-o pungă și o să-l pun la frigider. V-am spus 3, 4 și mai mult. Puteți lăsați și peste noapte. Am pregătit și cifrele. După cum v-am spus, 50 va fi 0,5. Aluatul a stat la frigider peste noapte. Este tare, nu vă speriați. O să rup câte o bucată și încetișor o să încălzesc și o să o întind. Dar o să punem și o foaie de copt, pentru că deodată am să o pun pe foaie și am să o tai direct pe foaie de copt și am să o coc în cuptor. Deci o să tai o bucățică de aluat și o să-l întind. După cum vedeți, aluatul e destul de tare. Acum și el puțin o să se încălzească și o să putem să-l întindem.
Uitați-vă ce rămâne. Eu pun în următoarea turtă, că ea foarte ușor se modelează. Vedeți cum se încălzește, cum se modelează foarte ușor. Acum scoatem forma și o punem la copt. Punem la cuptorul 170 de grade câteva minute, 3-4 minute, până vedeți că obține o culoare frumoasă. Pentru cremă o să folosesc ciocolată albă, frișcă caldă, o să torn în ciocolată, o să amestec bine până se topește ciocolata și o pun la frigider. Așa cum cantitățile la mine sunt mari, eu încet pun ciocolata și câte puțin încălzesc frișca. Nu fierb, dar doar o încălzesc ca să pot topi ciocolata. Iată așa trebuie să fie frișca cu ciocolata. Acum se pune la frigider pentru câteva ore. După câteva ore la frigider, vreau să vă arăt cum arată crema. Iată așa. Uitați-vă cât de bine arată crema. E ca lapte condensat. Acum o să mai folosim cremă de brânză sau mascarpone. Eu o să folosesc și cremă de brânză și mascarpone. O să o zbat cu zahăr pudră, nu foarte mult, pentru că deja aici la mine este dulce, și o să le împreunez. Și crema noastră este gata pentru tort. Și acum încet voi turna cealaltă cremă și voi amesteca foarte puțin până se întărește. Vreau să vă arăt că o să mai am și un giam. L-am făcut din vară, din căpșuni. Deci mixez căpșunile într-un robot de bucătărie, le pun la foc cu zahăr, adaug amidon de porumb și deja îl pun la congelator. Și se primește așa ca un mus. O să vă fac o dată și o să vă arăt. Eu deja l-am pregătit gata. Mi-a ieșit 4 de 5 și 4 de 0. Acum o să pun crema și gemul în pliculeță ca să-mi fie mai ușor să ornamentez tortul.